Salut, salut! Uitați ce timp la mine. A ajuns iarna în Spania. Aici e eroul meu. Nu pot ieși din parcare. Închisă parcarea. Aici a mai fost cineva. S-au chinuit, au ieșit. Acolo mai e unul care se chinuie, săracul, dar nu poate ieși, nu are greutate. Da. În Leon suntem în Spania. Îi dă de... Am eu 4 ore de pauză, vreo 6-7 ore într-una. Salut! Uitați cum ninge Spania la Leon. Zăpadă de 10 cm. Cuvinte în sfârșit de zăpezire. Aici e bolidul meu. Încărcat cu 25 de tone de gips. Poate se bagă pe contrasens. Nu se bagă după viteză care are, să duce. Se poate toate. Eu cred că nu o să am probleme cu... M-am pus azi dimineață pe cântar și aveam 44 de tone. Sper că iasă Hercule de aici. De-aia are 510 căluți. Sper să nu fie măgăruși. 510. Și asta e locul meu de muncă. Cea mai tare meserie din lume. Cine spune contrariu, nu știe ce să fie șofer de tir. A trecut și poliția. Și cam asta e bolidul. Mi-am luat bolid. Și am bidonul de apă. Și ninge încet și sigur. Să vedem cum ies eu de pe aici. Să sperăm că am noroc. Băieții nu au greutate, de-aia nu pot ieși din parcare. Dar eu am și pentru ei. cum s-ar spune, sunt cam ilegal.
Dar aseară m-au încărcat, au stins luminile și până am pus chingile și am închis prelata, m-am suit pe cântar, îmi zice portarul că am 44 de tone, zic acum ce fac? Păi nu-i mai nimeni la firmă, nu mai are cine să ia 2-3 paleți jos. Păi zic, da, ridică bariera că plec, așa ce să-i faci? Ca sigur, răspunsul la firmă, dacă ziceam că am încărcat prea mult tot, zicea, dă-i drumul, că răspund ei. Să sperăm că mai am 110 de kilometri până la descărcare, pot ajung cu bine și descarc. Numai bine. Au venit salvatorii mei. Dă băiatul cu sare, direct în față la camion. Așa se face, măi omule. Mersi mult! Băiețași! O minută și plecăm și noi. Sau cel puțin încercăm să plecăm. Autostrada curată. Parcarea e cam nasoală. Acum se poate ieși fără probleme. Hai să ne dăm jos. M-a întrebat băiatul dacă plec. I-am spus că în 5 minute am plecat. Dacă sare. Am stat 9 ore, n-am mai nins și acum a început iară. Dar veni băiatul. Nu am curățat parcarea chiar de tot, dar a dat cu sare. Se poate intra, dacă intră colegul la pauză. Suntem ninge frumos. Cred că în seara asta rupe din nou. Gata, am terminat pauza. 9 și 2 minute. Rămas singuri în parcare. Și îi dăm și noi. Încercăm să ieșim. Nu are de ce să nu iasă pentru că am greutate. Dentro de 200 metros, incorpórate a AP66. Pe Google mă pune ceva cu roșu în față. Față la vreo 50 de kilometri.
autostrada e ok. Și apare. Mergem să vedem. Din cauza că aici la Lyon e altitudine mare, ninge. Dar când o să cobor către Gijón, scade altitudinea către nivelul mării și sigur nu e pericol. Momentan tot ok. Siguranța înainte de toate. Azi dimineață nu se vedea pur și simplu autostrada, am preferat să opresc. După cum am spus, am greutate. Pe acte până 25 de tone, 400. Cântarul a spus că am 44 total, tot cu camion. Așa că mi se pare mie că actele cam mint. Și am preferat să opresc, m-am băgat în parcare. Am zis, aștept să treacă prima una sau două mașini de dezăpezire, mă duc și eu după. Dar după 2 ore de așteptare am văzut mașina de dezăpezire, m-am băgat să ies 3 metri, cred că, și poliția lângă mine, că unde mă duc? Să stau în parcare până o să văd că dau ei drumul din spate la trafic de camioane, atunci putem ieși. Și am preferat să fac 9 ore și oricum la descărcare nu mai ajung. Aveți grijă, drumuri bune și sigure, că e cel mai important. Ia să filmez puțin podul. Un pod foarte frumos aici între munți. Direcție Oviedo Gijón. Ninge exagerat de tare. Mergem cu 80 la oră. Nu ne încercăm norocul. Și ar trebui să începem să coborăm, să pierdem din altitudine, că mă gândesc, folosind logica, coborând, începe să nu mai ningă. Cred și sper din tot sufletul. Camioane pe partea mea nu sunt. Am doar o mașină în spate. Săracul nu vrea nici să mă depășească. Și aici începe să se strice treaba. Nu uite. Nu uitați, nu uitați. Și eu iau telefonul meu. Mulțumesc, tunelule, că ai venit. Aveam nevoie de tine. Acum poate mă depășește săracul. Nu. N-are curaj nici să depășească. Deci eu fi zis, las că mă duci tu până unde trebuie.
Cam a funcționat logica azi. Am coborât aproape la nivelul mării și am rămas fără zăpadă. Altitudine în sus, ninsoare. Mă gândesc că de la 500-600 de metri altitudine în sus e zăpadă. Dar de la 500-600 în jos temperaturi mai ridicate. Și așa am scăpat. Mai rămâne doar să descărcăm în Oviedo și ne întoarcem. Mâine încărcăm și mă întorc către Madrid, cred. Salut, bună dimineața! Am ajuns și noi după 2 zile la descărcare. Cam așa e gipsul meu. Aici era problema, că din cauza zăpezii. Uite-vă la asta, a avut loc pe partea noastră să descarce. Ce nu lua de aici, cum a început. Dacă ești prost de mic, când ești mare, uite, uitați animalul. Și să vedeți cea mai tare fază. Poartă de 12 metri, cred că are mai mult de 15 metri. Uitați cât mi-o deschisă ca să intre. Din partea stângă am venit. Atâta mi-a deschisă. Cred că sunt 4 metri și am venit de acolo. Și au vrut să mă descarce acolo în fund, unde se văd luminile. Am zis, nu. Având atâta spațiu, mă descarce acolo. Numai bine, drumuri bune. Și aia la încărcare puteau să pună separat. Le-a adunat. O să pună ăștia separat. Că i-au pus la tata. I-a adunat aici și sus mi-a rămas marcat în lateral. Hai pe zăpadă. Oameni incompetenți. În Spania găsești o grămadă.